Bine ați venit la salonul auto de la Geneva. Am fost invitați de către Dacia și Renault la salonul auto de la Geneva. Putem să facem materiale cu ce vrem, dar fără mișto, standul Dacia este cel mai ocupat. Astăzi este ziua de presă, înainte să vină toată lumea să vadă salonul. Este ziua de presă și toți jurnaliștii s-au dus la Duster, inclusiv eu. O să vedem Duster-ul, o să vedem Renault, o să vedem Rafale, o să vedem Renault 5, o să vedem și alte branduri. Să sperăm că o să vă placă episodul acesta. Nu știu ce să iasă, e un pic de gălăgie, dar vă mulțumesc. Drumul spre 100.000 continuă. Mașini cu Luci Popa începe. Anul acesta o să călătoresc iarăși mult, poate chiar mai mult decât anul trecut. Dar ce o să fac atunci când vreau să intru pe Netflix sau alte platforme de streaming și nu o să găsesc filmele și serialele care se găsesc în România? Păi de asta mi-am luat Surfshark VPN, care creează un scut virtual în jurul tău, mascând atât datele importante cât și locația. Așa că schimb locația pe un server de România și pot să mă uit la tot ce am acasă. Sau, mai bine, trec locația pe alte țări și văd ce au alte librării, precum Japonia, Coreea de Sud sau SUA. Acolo e mierea. Unde mai pui că anumite site-uri stabilesc prețurile în funcție de device-ul de pe care intri sau după locație, inclusiv la biletele de avion. Cu Surfshark poți primi cele mai bune oferte, deoarece nu le dai acestor site-uri nicio informație prețioasă. Și dacă tot vorbeam de siguranță, nu mai trebuie să-ți faci griji atunci când te conectezi la rețelele de Wi-Fi publice. Securizează-ți intimitatea. Introduc codul LUCI la linkul din descriere pentru extra 3 luni gratuite la Surfshark VPN. Și dacă nu ești mulțumit, ai banii înapoi în 30 de zile. Ok, deci ăsta este Duster-ul, noul Duster, în 3 bucăți. O să vedem mașina. Arată un pic diferit în realitate față de imagini. Știu că avem clip pe canal, dar e făcut de Dan Scarlat. N-a apucat nimeni să o conducă încă. Hai să vedem mașina în detaliu, așa, pentru că e foarte mare bătaie între jurnaliști pe această mașină. Foarte mare bătaie. Dar hai să vedem ce mi-a sărit mie în ochi la Dacia Duster. Ok, acum farurile și grila se îmbină oarecum. Luminile de zi sunt puse aici la înaintare. Faza scurtă este cu LED, dar faza lungă în continuare este cu halogen. Și proiectoarele de ceață în continuare sunt cu bec. Totodată observăm priza asta de aer, aerodinamică așa, destul de dreaptă. Astea încă sunt mașini preproducție. Mașina nu a intrat încă în producție la Mioveni. Deci dacă mai găsim imperfecțiuni, asta pentru că mașinile au fost construite manual. Nu au fost construite de uzină. Grila aceasta Duster, nu știu cât de bine se vede. Am încercat să mă duc la o mașină mai întunecată, dar nu am reușit. Avem capota asta sculptată, așa. Probabil se vede mai bine pe exemplarul ăsta gri, așa. E un design destul de interesant al capotei. Evident că va fi un pic mai scumpă de îndreptat sau de reparat dacă e cazul, dar îi oferă o personalitate în plus mașinii. Plus, camera asta frontală destul de micuță, o să vedem probabil la proba de condus când o să conducem mașina ce se întâmplă cu aceste camere, cât de bună este rezoluția și cât de mult te ajută în off-road. Tai materialul de la exterior, plasticul ăsta cu inserții și este 20% reciclat. O să fie multe glume pe seama acestui semn de reciclat, dar eu zic că este bine. Orice material sustenabil în interiorul noilor mașini este de lăudat, nu de altceva. Discuri, tati, discuri pe spate, plus, uite, avem capitonaj la aripile spate, dar discuri, prima Dacia cu discuri. De fapt, nu este prima Dacia cu discuri. Vă las pe voi în comentarii să spuneți care este prima Dacia cu discuri. Hai să vedem la interior. Acum se deschide ușa așa și la interior cam aceleași materiale. Ce am observat este că s-au chinuit puțin pe partea de design, chiar dacă materialele în esență sunt dure. Avem USB-C, avem U-clip, avem spații de depozitare, tapiserii noi pe care le-am mai văzut și pe Jogger, Sandero, Stepway și așa mai departe. Noul limbaj de design Dacia, noua identitate Dacia cu materiale sustenabile. Așa arată din spate. Asta e o versiune care nu e nici hibridă, nu e nici 4x4. Deci e o versiune mild hybrid cel mai probabil, cu tracțiune față și cutie manuală. Cam așa arată de la spate. Tot becuri sunt, deci nu avem stopuri cu LED. Tot becuri sunt băgate aici, deci tot reducere de costuri. Nu știu dacă luminile de semnalizare sau de marșarier vor fi cu LED, plus emblema Dacia aici. Și bușonul
benzină doar, nu vor mai exista versiuni diesel, nu va mai exista versiune DCI, poate doar pentru alte piețe. E foarte greu la saloanele auto să poți să filmezi ceva într-o lumină de calitate pentru că ai reflectoarele sus și aici e umbră peste tot. Dar vreau să arăt câteva detalii. Ca să dai scaunul în față, ai maneta asta, apoi ca să-l ridici aici și se vede deja tapiseria. Asta arată ca un blug, dar scaunele în principiu sunt aceleași de pe Sandero Stepway, de pe Jogger și așa mai departe, dar mi se par mie că sunt mai moi și mai confortabile decât ori mi se pare că stau în picioare de foarte mult timp și trebuia să stau și eu pe ceva, ori chiar sunt scaunele un pic mai moi și mai confortabile. Față de Dacia Duster 2, scaunele sunt la alt nivel și e normal să fie așa pentru că avem un model complet nou. Aici avem un plastic, se vede că e albastru, dar avem mult plastic texturat, inclusiv aici scrie Duster, nu știu cât de bine se vede. Multe comenzi de Renault, USB-C-uri, butoane tot de Renault, butoane de Renault, inclusiv sistemele de asistență obligatorii în 2024 pe toate mașinile. Vedem și pe Sandero Stepway acest lucru și pe noi de modele din 2024 toate vor avea așa ceva. Mod eco, înălțimea farurilor, fază scurtă, da, LED, fază lungă halogen, auto start stop off, U-clip, multe accesorii de genul U-clip. U-clip aici, torpedou neamortizat, engine, butonul de start, comenzile sunt tot aici, comenzile audio. Avem aici volanul nou, care ar fi mers niște decupaje aici pentru un confort mai bun, dar per total nu e foarte gros, e destul de subțirel și se reglează destul de ok. Are destule reglaje. Pe plafon avem materialul ăsta, care pare mai de calitate față de ce se punea înainte pe Duster. Spațiu de depozitare aici, suportul de pahare aici, cotiera tot în stilul Dacia. Ia să vedem dacă este extensibilă, n-ar trebui să fie, nu este, dar ai material moale pe cotieră. Per total un interior destul de ok, avem accesorii U-clip aici, e o lanternă, o lanternuță, USB-C-uri, spații de depozitare, îmi place că au pus USB-C-uri. Așa arată la interior, mânere, dar nu la șofer, mânere și ia, avem cârlige, avem aici cârlige. Da, motorizările simplu, 1.0 TCE 90 de cai, de fapt 100 de cai GPL, ăsta 1.2 130 de cai 4x4 manuală sau, bine, 4x2 sau 4x4 sau automată cu tracțiune față și hibridul 1.6 140 de cai pe care l-am văzut pe Jogger până acum. Noua emblemă, așa arată Dusterul la interior. Uitați-vă și voi ce e aici la standul Dacia. Hai să vedem springaletele. Noul springalete, ia uite-l. Ăsta chiar are LED spre deosebire de Duster. Cam așa arată, spring electric. Caroseria este în principiu aceeași, dar a primit un facelift amplu. Motorizările, bateriile sunt aceleași. Avem AptiBuild, emblema Dacia și portbagajul este același, dar roata de rezervă nu mai e aici. Nu că n-ar mai fi disponibilă, dar cred că e opțională. Așa, asta este varianta de 65 de cai, aia brutală, de trage ca nemâncata. Și ușile sunt cam la fel, sună la fel când le închizi, se deschid la fel, nu e nicio problemă. Jantele tot ling-longuri, dar capacele au fost schimbate. Senzorul de temperatură exterioară și evident tot ceea ce înseamnă Dacia, design nou, extreme, chestii de genul ăsta. Avem cu bronz. E mare bătaie, n-ai ce să te bați. Uite. Celelalte capace, că a fost tratată pe aici mașina, scrie Dacia Automobile SA pe mașină, dar tot în China sunt făcute. Ăsta este 45 de caiu, Expression electricul. Vreau să vă arăt și interiorul pentru că este tare fain. Așa arată botul la springalete. Astea sunt doar LED-uri de zi, astea sunt halogene, faruri. S-au închis un pic, dar na, e normal. Așa farurile cu halogen, o grilă mică în față, portul de încărcare schimbat, cam așa arată. Deci dimensiunile sunt aceleași, motorizările sunt aceleași, totul este la fel. Hai să vedem și noi interiorul. Până și gaura de cheie este aceeași cum era la springul de dinainte. Interiorul a fost redesenat complet în nou limbaj de design Dacia, buzunarele au fost mărite. Ia să luăm loc la interior. Tapiseria. Da, avem mai multe tipuri de tapiserie. Noul design. Imitația asta de piele, se vede că este imitație de piele, dar na, decât să pună un textil, mai bine să pună ceva rezistent, așa cum se laudă cei de la Dacia că sunt aceste materiale.
ornamente pe praguri. Aici a rămas la fel, aici în principiu la fel. Volanul este cel nou, să dacă putem să aprindem lumina. Volanul este cel nou, tabloul de bord este nou, după cum se poate vedea, volanul de la Duster. Cheie ca să pornești motorul, deci n-au schimbat chestia asta, au pus un ecran de infotainment nou, același de pe Duster, se simte are nou. Deci Apple CarPlay, Android Auto, wireless, merge și cu fir. Curios dacă au trecut la USB-C-uri, au trecut la USB-C-uri, comenzile de climă sunt acum mult mai frumoase, se simt mai de calitate. Schimbătorul a fost luat de la Duster-ul nou, Duster-ul nou cu automată. Mie îmi plăcea rotița aia. Avem aici un spațiu de depozitare, încă n-au pus suportul de pahare. Cred că va exista un U-clip din ăsta cu suport de pahar. Mai avem aici priza de 12, mai avem spațiu de depozitare aici, airbag aici, guri de ventilație. Gurile astea sunt destul de interesante. Mai multe când o să avem timp să testăm mașina, dar na, frâna de mână manuală este aceeași. Probabil ai RNDB, da, ai și modul braking acum, înainte n-aveai mod braking la spring, deci asta este o schimbare. Și n-ai nici modul park, o pui în neutru și tragi frâna de mână și ai oprit motorul și așa s-a oprit spring-ul. În principiu la fel, dar mașina arată mult mai puțin low cost decât înainte, dar chiar aș putea să spun că arată bine și este dezirabilă. Prețul acum e vreo 14.500, nu știu dacă o să crească la facelift-ul ăsta, tot ce știu e că ecranul ăsta va fi opțional, dar 10 inch, rezoluție bună, arată bine. Și în spate nu s-a schimbat nimic, ai geamuri manuale la 45 de cai, geamuri electrice la 65 de cai și cam atât. Asta e tapiseria, chiar sunt curios să merg cu ea. Sunt tare, tare curios. Am observat ceva la noile Daci. Uitați-vă câtă antena au toate. Ce e cu antenele astea? Jogger are antena lungă, Sandero Stepway are antena lungă, Duster-ul are antena lungă. Apropo, asta e noua culoare de pe Sandero Stepway, de pe noile modele Dacia. Avem capace aerodinamice. Acum, tapiserie nouă, nu mult schimbată și butonul de sisteme de asistență care va veni pe toate modelele din 2024, indiferent că-s Daci sau nu. Aici avem 90 de cai automată. Așa arată spring-ul în cealaltă culoare. O culoare nisipoasă așa. Model Expose, ia să vedem. Model Expose. Safari, beige Safari se numește culoarea. Și aici sunt dotările. Dar mașina în principiu aceeași, inclusiv la motor. Din ce am înțeles o să pună opțional și uite-l, un frunk. Aia n-are, asta are, deci nu va veni pe toate, probabil va veni pe Extreme, cu încărcătorul domestic, încă mai pun încărcător domestic la ea și bateria Renault Nissan Made in China, bateria de 12V, nu aia. Bateria mare făcută tot de CATL în China, evident. Ceva amuzant la standul Dacia, avem un interior de Duster în care poți să stai în picioare și să apeși toate butoanele, să vezi cum se simte totul, să dai flash-uri dacă vrei. Au luat bordul de Duster și l-au... Uite, așa se activează scaunele încălzite, parbrizul încălzit pentru prima dată la Duster, sistemele de asistență, poți să umbli, deci doar că nu poți să dai de volan, că e fix. Apeși butonul de start, U-clipurile, butoanele și avem o vedere mai bună. De parcare electrică, asta e versiunea hibridă. Că avem acolo și bateria și evident e singura cu automată. Spațiul de depozitare, stai să oprim scaunele încălzite și volanul încălzit ca să nu consumăm curent. Glumesc, vă dați seama. Și U-clipurile, uite, lanternuță cu spațiul de depozitare și aici alt suport de telefon. Bine, că ai Apple CarPlay, Android Auto, nu înțeleg de ce mai trebuie să mai ai telefon aici. Dar mă rog, pentru oamenii care chiar au nevoie, pentru șoferii de Uber și așa mai departe. Hai să vedem. Aici avem motorul și bateria lui Dacia Spring. Ăsta e motorul electric al Springului. Avem aici hibridul de 140 de cai putere, motorul 1.6 aspiratul, plus bateria, care e micuță, 1,2 kWh, dar vedeți că nu e așa, nu e cu mult mai mică decât aia de pe Spring. Chiar dacă este micuță ca și capacitate, tot are o dimensiune mare și o greutate mare. Și mild hybridul, și o să vă arăt o chestie, mild hybridul 0,8 kWh. Vedeți diferența dintre o baterie de mild hybrid de 48 de volți și una care are aproape aceeași capacitate sau cu 50% capacitate mai mare. Trebuie să fie până aici, dar e mult mai mare bateria de hibrid. Și motorul 1.2 mild hybrid pe care l-am testat deja pe Renault Austral.
Mi s-a spus că n-am voie să pun mâna pe el. Un lucru care mi-a sărit în ochi, Duster-ul ăsta e încălțat cu Continental All Season Contact, pe când celălalt e încălțat cu Eco Contact 6Q. Ambele au jante pe 18, semn că Dacia va oferi anvelope All Season pe noul Duster. Mașina asta o să facă furori. Hai să vă spun așa cum vede Renault sau cum văd eu gama Renault. Avem Renault Austral, Rafale care este Austral Coupe, Passo care este Austral Maxi, să spunem așa, mai mare, Scenic care este Austral electric și Megane electric. Plus că se va lansa noul Renault 5, dar am vrut să vă arăt cum arată gama Renault în ziua noastră, în zilele noastre. Deci ăsta este noul Renault Rafale, un X6 să spunem așa, doar că mai micuț un pic. Un SUV coupe de dimensiuni compacte spre medii. Cam așa arată îndeaproape. Grila asta plină, că nu este deschisă. Aici este grila adevărată, plus aici mult negru lucios, capaci aerodinamice, jante pe 20. Astea nu sunt capaci aerodinamice, sunt jante cu totul. Bridgestone Turanza, echipare Esprit Alpine, că de asta sunt și în Formula 1. Tot așa. Hai să vedem exteriorul, după aia facem un mic tur la interior. Spatele arată demențial, seamănă un pic cu Skoda Enyaq Coupe, dar aia e. Și uitați-vă cum scrie Rafale. E-Tech Hybrid, motorul de 200 de cai de pe Austral. 1.2, 200 de cai, full hybrid multimodal. Hai să vedem și portbagajul, de unde se deschide. Nu apeși pe siglă, ba da. Nu e aici. Deci avem impresia că apeși pe siglă. Destul de spațios. În portbagaj știu că nu se vede mai nimic din cauza luminilor, dar aia e. Și evident podea falsă, ceva spațiu de depozitare, n-ai roată de rezervă, cel puțin nu la modelul ăsta care se află aici. Evident bagi benzină, niciun diesel. Nu știu dacă există vreo mașină diesel pe aici, prin salonul auto. Dacă găsesc o mașină diesel o să vă arăt. Evident, opțional vine cu 4Control, sistemul de direcție integrală și hai să vă arăt interiorul din punctul ăsta de vedere. Ai Comfort Access și la pasager, piele cu ceva microfibră, Esprit Alpine iluminat, plafonul panoramic ce își poate schimba opacitatea, etierele subțirele, interiorul care seamănă foarte mult cu Austral, mai diferă câteva materiale pe aici, materiale moi pe aici, lumini ambientale, în principiu cam aceeași consolă, USB-C-uri, aceleași butoane, similare cu ceea ce vedem pe Duster, sistemul de infotainment pe bază de Android, volanul de la Austral, multisense, modurile de rulare, steagul Franței în cusături, un interior frumos, n-am ce să-i zic din punctul ăsta de vedere, seamănă foarte mult cu cel de pe Austral, torpedou capitonat, ceea ce e frumos, nu mă așteptam să aibă, nu multe mașini mai au în ziua de astăzi, mâner la șofer, cârlig în spate, da, ia să vedem în spate dacă e loc. Mașina are un apartament destul de mare, buzunare capitonate și în spate. Renault vrea să ne impresioneze, ce să mai, vrea să ne impresioneze. USB-C-uri în spate, airbag central și un mic avionaș aici, un mic easter egg. Ia să vedem, opa, deci cotiera coboară tot cu tetieră, e integrată. E un detaliu interesant, da, aici ridici, opa, ridici și mai ai două USB-C-uri, încă două, deci 4 USB-C-uri în spate. Când ai USB-uri, ia uite ce frumos. Ha, bravo, mă! Bravo, Renault. Are câteva secrete din astea frumoase, Rafalele, pe care mi-e foarte greu să le descoper acum când mă plimb cu ghiozdanul în spate. Uite, loc pentru centură, pe care mi-e foarte greu să le descoper acum în marea asta agitație. Cam așa este Renault Rafale, SUV-ul coupe de la Renault. O să-l avem și noi la test anul acesta. Dacă vă întrebați de ce seamănă Rafale cu un Peugeot, este pentru că le-au luat designerul șef. Așa. Espasul care este un Austral mai mare, evident aceeași platformă, aceleași motorizări în mare parte, deja este la vânzare în alte țări. La noi încă n-a ajuns, am văzut deja multe pe străzi, inclusiv în Elveția, inclusiv în Italia, la final de an trecut. Deci dacă vrei un Austral mai mare, practic ăsta, espasul este înlocuitorul lui Koleos. Deci nu greșim când spunem că este înlocuitorul lui Koleos. Avem și nuanțe deschise, sistem de sonorizare Harman Kardon, frâu de parcare electric auto hold, tapiserie din piele, tapiseria destul de moale, același bord ca la Austral. Avem radio care este pornit acum, ia stai să nu ne dea ăștia
de monetizare. Același interior, cel puțin în față, precum la Rafale. Un plafon panoramic absolut imens, un loc pentru ochelari aici, plus oglindă să vezi ce e în spate. Evident că este mai spațios decât un Austral, atât în spate cât și la portbagaj. Deci dacă ai familie mare, numeroasă, îți place marca Renault, vrei motorizări pe benzină sau hibride, atunci asta s-ar putea să fie mașina pentru tine. Spatele, un Austral mai mare, doar că scrie Espace. Evident, E-Tech Hybrid, aceeași motorizare de 200 de cai. Și ia uite, pentru cei mici. Deci de asta tragi ca să rabatezi. Ai și centuri de siguranță. Ai și USB-C-uri în spate. Două, deci doar pe partea aia sunt USB-C-uri. Și de aici rabatezi bancheta de pe partea cealaltă. Copertina și ea se depozitează aici, frumos. O să avem mai multe la test. Îmi pare rău pentru muzica asta. Asta e Renault-ul Scenic, 100% electric. Grilă plină, nou limbaj de design Renault, noua emblemă Renault. Îmi plac jantele astea pe stil vechi, totuși sunt mari. Michelin e-Primacy și au fost date cu soluție din aia să fie lucioase, nu suport soluția asta, dar aia e. Așa, mânere, o să luăm loc și la interior, mânere destul de interesante, ele vor intra înăuntru, dar se deschide foarte ușor, adică nu trebuie să apeși foarte mult ca să deschizi. Este varianta mai mare a lui Megane E-Tech electric și așa arată din spate. Are aceeași cotieră cum am văzut la Rafale și acum se prezintă Renault R5-ul. Măricel portbagajul. Se prezintă Renault R5-ul și de asta e gălăgie, plus un fel de mega box ca la Ford Puma. Deci ai ceva spațiu de depozitare, priză de 12V, tapiserie textilă, mă rog, parțial. E interesantă textura chestiile astea, adică e foarte greu să arăți pe video cum se simte, dar pare un material destul de rezistent, capitonaj, lumini ambientale, pătrat, mă rog, cu mici bucățele pătrate, cu bulețe. Așa arată din spate. Încă o dată, hai să vedem dacă putem să prindem un interior și luăm loc la interior, da. Același interior ca la Megane E-Tech electric, avem acum și o cameră în loc de oglindă tradițională, spațiu de depozitare. Tapiseria e interesantă, sunt curios. Pare a fi din ceva materiale reciclate. Tabloul de bord, infotainmentul pe bază de Android, plafonul panoramic pe care l-ați văzut și la Rafale. Da, e ok. Mâner la șofer. Cumva nu se zgârcesc la materiale. Ia uite capitonaj pe aici, adică prea s-au zgârcit la materiale. Cei de la Renault în ultima perioadă. Faza lungă automată o activezi de aici. 625 de km autonomie, zice mașina, maximă. O să o testăm și noi la momentul potrivit. Arată interesant. Renault se duce pe designul ăsta retro, așa că și R5-ul tot în genul ăsta, tot în direcția asta se duce. Suntem la standul IME, care este o IME Motors, o companie premium chinezească cu mașini electrice. Da, IME LS7, L7 acolo, LS6 aici. Ce pot să vă arăt? Avem display-uri în bot aici, cu un cățeluș, multe camere, faruri cu proiector, cu proiecție. Da, cam așa arată în bot. Jante mari, anvelope Michelin Pilot Sport EV. Nu se joacă. Celelalte au Pirelli P0 și Pirelli Scorpion. Acesta este un model de lux, dar ce vreau să vă arăt, portul de încărcare, care se va deschide el până la urmă, este de China momentan, pentru că mașina nu a ajuns încă în Europa, nu are CCS. În spate seamănă cu un Aston Martin DBX și avem, uite-l, un cățeluș și avem în fiecare model un display din asta, atât în față cât și în spate. Sunt curios cât costă să schimbi așa ceva. Portbagaj electric, evident, podea plană, suspensie pe perne. Dacă vrei să ridici bancheta, o faci de aici. Priză de 12V, podea falsă și scaunul pasagerului este ceva spațios și o să vă arăt acum de ce. Orice IME se deschide atingând maneta, nu trebuie să tragi de ea decât după ce iese.
Acesta este scaunul pasagerului care intră sub bord. Deși este electric, încălzit, ventilat, tot ce vreți voi, trebuie să facă loc scaunului șefului, nu șoferului, pardon, ăla e scaunul șoferului. Cu suporturi de pahare pe care culmea tot eu le-am deschis mai devreme, geamuri duble, difuzoare în scaune, un model de lux. Deci, practic, șeful va sta întins aici, cu picioarele în față, la nasul șoferului. Avem luneta, un plafon panoramic, un parbriz imens, climatizare în spate, undeva la 530 de km autonomie, 600 de cai, 100 în 4 secunde jumate, suportul de pahare așa, USB-C-uri, volanul care seamănă cu cel de la Kia EV6, ecrane peste ecrane, camere peste camere, cu toate că ai oglinzi tradiționale, ai și niște camere ca și când n-ai avea și atunci poți să vezi unghiurile moarte în timp ce mergi. Deci cam așa arată padele pentru regenerare, spații de depozitare, materiale premium, să știți. Materiale premium, alcantara aici, piele aici, textil aici, destul de premium. Aici este lemn adevărat, ok, textil și așa mai departe. Acum se lansează ceva, de asta e gălăgia asta, camere peste tot, senzor, camere încă o dată, senzor LiDAR, peste tot senzor LiDAR la mașina asta, pentru că ei merg tare pe chestia asta cu sisteme autonome de conducere. IME, încă o dată, spate de Aston Martin, aș spune eu. Aceasta este berlina L7, o cameră aici. Stai să vedem, portbagajul. Trebuie să apeși un pic mai tare pe portbagaj. Portbagaj electric, berlină și o podea fals. Uite ce baterie avem aici. Interesant, aia nu era baterie, era un invertor. Ok, hai să vedem interiorul cu manetă, gen Tesla. O, ecrane peste ecrane, încuiere, deschidere, ușă, că totul... Opa. Nu mă așteptam la asta. N-am știut că se închide electric. Așa se deschide. Reglaj electric, imitație. Asta e imitație de lemn, nu e lemn adevărat. Da, este o limuzină. În mare parte are și lucrurile pe care le are L7, difuzoare în boxe și așa mai departe. Plafon panoramic. Parbrizul nu este la fel de mare, dar oglinda este minusculă. Ăsta este volanul, gros, nu-mi place. Să dăm muzica încet. Oglindă micuță. Nu știu cum vi se pare. Deci cam asta pot să facă chinezii. Și hai să vedem și cel mai accesibil model al lor. Asta face 100 în 387. Ăsta e cel mai accesibil, dar cel mai rapid. Face 100 în 3 secunde jumate. Opa, m-am împiedicat. Nu are la fel de multe ecrane, dar cam așa sunt cifrele de performanță. Puteți dați o pauză dacă vreți. Foarte mare bătaie. Eu îi încurc pe alții, alții mă încurcă pe mine. Deschide tot așa, printr-o simplă apăsare. Pernele sunt destul de moi, destul de mari. O să intru puțin ca să scap de gălăgie. Hai să vedem cât de bine antifonată este mașina. Asta nu se închide electric, dar e geamul deschis, deci tot o să fie. Dar e bine antifonată, binișor. Boxele sunt aici, nu mai sunt în scaune. Plafonul panoramic este imens. Ecrane peste ecrane. Volanul este rotund de data asta. Oglinda minusculă. Minimalism și ecrane. Cam cu asta vin chinezii. Electricitate, minimalism, ecrane și materiale destul de ok. Vor să-ți ia ochii. Avariile sunt în plafon, dar da, se simte de calitate. Deci aminte de Genesis, cumva. Hai să mai vedem și alte mașini. Și buburuza asta este noul Renault 5 R5, cum vreți să-i spuneți, aici pe verde, acolo pe albastru. O să încerc să stau la astea două pentru că sunt mai luminate și mai colorate așa. R5-ul este noul model electric de clasă B, deci un fel de Clio, e aproape cât un Clio de mare. Electric 95, 120, 150 de cai putere, două versiuni de baterii, 40 de kWh, 52 de kWh, autonomia maximă 400 de km, VLTP, omologată preț de bază 25.000 de euro. Deci probabil una de asta cu baterie mare și 150 de cai se duce în 40.000. Cam așa, dar rămâne de văzut. Hai să vă arăt mașina. Avem jante de 18 cu anvelope EcoContact SQ, adică aceleași anvelope care se pun pe Dacia Duster. Asta nouă.
Încărcarea, nu mai țin minte cât de rapidă este încărcarea, dar să sperăm că este destul de rapidă. Am vorbit mai devreme cu vicepreședintele acestei platforme, care se numește Ampere, și mi-a povestit că aceasta este o mașină gândită pentru plăcerea de a conduce. Bateria este foarte jos amplasată, nu știu dacă putem vedea, dar avem platforma. Avem clip cu platforma pe promotor. Ia să arătăm un pic farurile. Astea sunt farurile LED-uri cu reflectori și aici avem un panou LED pentru luminile de zi. Și astea cred că tot lumini de zi sunt, că n-au cum să fie de ceață. Mașina arată funky, fun, caragioasă. Îmi place cum arată. Mânerul de deschidere în spate este exact ca la Dacia Duster, mâner nou. Și tapiseria asta galbenă, la versiunea galbenă. O să vedem că mai sunt și alte modele de tapiserie. Și aici avem stopurile care sunt destul de interesante. Podea falsă cu spațiu de depozitare. Și dacă vrei să o închizi, se închide similar cu Dacia Sandero. Astea stopurile așa arată din spate. Renault 5, Renault scris, nu emblemă și 5 acolo. Pe această platformă vor fi construite și Twingo și Renault 4. Vor reînvia anumite legende. Renault 5 a apărut în 1972 și a fost o legendă, o legendă. Mai ales în raliuri au existat multe versiuni, GT Turbo și așa mai departe. Hai să vedem și interiorul rapid. Găsim undeva un interior. Hai să luăm loc la interior. Cam așa arată tapiseria, era galbenă, acum este albastră la versiunea verde. Volanul de la Megane E-Tech electric, butoanele noi Renault, butonul de sisteme de asistență. Aici văd că avem suport lombar electric, dar restul totul este manual. Hai să vedem. Avem un loc pentru o baghetă, un coșuleț pentru o baghetă, o cotieră micuță, un spațiu de depozitare 1972. Aici avem un despărțitor cu două suporturi de pahare. Mai avem un wireless charger, USB-C-uri, frate de parcare electrică, auto hold-ul, instrumentarele, butoanele de fapt sunt de pe noile modele Renault. Cam așa arată la interior. Tabloul de bord este complet digital, este funky, au pus ei un design acolo, o grafică să meargă în continuu așa. Sistemul de infotainment pe bază de Android, Hello. Ai și un asistent, dar evident că nu merg toate lucrurile acum la salon. Schimbătorul, de fapt, da, selectorul transmisiei și toate comenzile ca la Megane E-Tech. Materialele sunt interesante, rămâne de văzut ce vom primi și noi la test. Plafonul are acest panou texturat, e drăguț, e drăguț. Să vedem, prețurile vor pleca de la 25.000 de euro, să vedem ce primești pentru 25.000 de euro. Avem și un easter egg aici cu 1972, Turbo 80, 1984 și 2024. E drăguț, sunt curios dacă doar la șoferi aici. Da, doar aici este acest easter egg. Nu știu dacă știe multă lume de el. Știi ce e interesant la saloanele astea auto? Că nimeni nu îți respectă intimitatea. Toți vorbesc peste tine, toți urlă ca nebunii. Dar cam așa arată și Renault 5 în spate. Nu avem USB-uri în spate. Interesant. Acesta este MG Cyberster. Este un roadster electric, dacă vă vine să credeți. Hai să vedem. Deci 375 de kW, mă enervează că toți au un kW. Asta înseamnă 500 și ceva de cai putere, 132, 725 Nm, 443 de km autonomie estimată. Pirelli P0 ca și anvelope, arată într-un mare fel. Jantele sunt măricele. Este o variantă de China pentru că nu avem încărcătorul de Europa. Mașina va veni la noi la vară, o să o conduc la vară pe asta. Abia aștept. Și așa se deschid ușile. Ura! Interior avem parțial piele, parțial alcantara. Trebuie curățat că se va murdări. Volanul este și el deschis. Avem 3 ecrane acolo, un ecran acolo, suporturi de pahare și un loc de unde să-ți agăți cățelul în lesă. Îl pui aici în spatele scaunelor și agăți lesa de acel loc. Memorie la scaune, comenzi pentru climatizare, schimbător, sunt stil Honda, suporturi de pahare, am mai spus, cotieră, evident. Ia să vedem. USB-C, USB-A și card SD. Cardul SD probabil pentru camere. Interesant este că nu are oglindă electrocromă. Chiar sunt curios de ce. Și ar trebui să fie magnetice. Oglinzile, da, sunt magnetice. Așa arată fața de ușă, așa se
închide ușa, sistem de sonorizare Bose, mașina e măricică, baterie 77 kWh, așa arată de la spate și bănuiesc eu că semnalizările sunt aceste săgeți, dar sper să nu fac o confuzie, să nu greșesc. Cyberster MG și are și un portbagaj destul de spațios pentru o astfel de mașină. Iar soft-top-ul nu cred eu că, da, nu intră în portbagaj, nu mănâncă din spațiul pentru portbagaj. Acesta este, pe scurt, Cyberster, îl conducem la vară. Acesta este MG9 EV. Anvelope Michelin, deci chinezii nu mai pun anvelope chinezești pe mașinile lor și a dat seama că au nevoie de Pirelli, Continental și Michelin. Șante pe 20, 700 Nm, 400 de kW, deci 600 de cai, 505 km autonomie estimată, ampatament de 3 metri. Este o mașină mare, evident un vârf de gamă, camere. Bun, altceva, NFC. Deschidem ușa, materiale par premium, pare o copie de Mercedes. Pare o copie de Mercedes aici, nu o să mint, dar de. Așa, acestea sunt scaunele cu difuzoare integrate, volanul e gros cu butoane care imită Tesla și tot tabloul de bord, tot bordul imită, dacă nu mă înșel, Hyperscreen-ul de la Mercedes-Benz. Și asta imită Mercedes. Plafonul panoramic n-are ce să imite, că na. Mulți folosesc plafon panoramic, USB-C-uri, SD-uri, spații de depozitare, wireless charging-uri, cotiere, ecran în spate, piele în spate, am intrat un pic și în spate, e destul de spațioasă. Ăsta nu vrea să fie S-Class, vrea să fie E-Class, că nu este la nivelul lui S-Class, nici ca mărimi, nici ca preț, nici ca nimic. Podea plană, dar interesant. Până și bancheta are aceeași formă, șezutul are aceeași formă ca la Mercedes-Benz. Deci au vrut să facă un Mercedes, au făcut un Mercedes. Avem și soft close și așa arată spatele, care este destul de spectaculos. Nu știu a ce mi-aduce aminte. Îmi aduce aminte de conceptul Jaguar CX-75. De asta mi-aduce aminte. Da, o mașină haioasă, interesantă. Și ăsta este, să spunem așa, SUV-ul S9 EV. Dacă am avut 9 EV, avem SUV-ul S9. Continental Premium Contact C, frâne mari. Asta nu mai are toate camerele pe care le avea acel model, are mai puține. Probabil este o versiune mai slab echipată, este și o versiune mai slab motorizată, nu este la fel de puternică precum modelul pe care l-am văzut înainte. MG, așa arată din spate, camera de marșarier. Nu cred că va fi ușor de murdărit. Nu, aia e camera de oglindă, asta e camera de marșarier. Și cam așa arată pe aici. Evident, toate vor fi electrice. Copiază și aceasta Hyperscreen-ul de la Mercedes și interiorul de la Mercedes. Hai să luăm loc la interior în spate. USB-A, USB-C, MG merge pe ambele variante. De ce nu? Why not până la urmă? Plafon panoramic imens. Aici nu știu dacă se află difuzorul în sine sau are vreo utilitate alta în afară de difuzor. Geamuri duble, groase, uși fără rame la geamuri, mâner care iese ca la Jaguar Land Rover, scaune destul de luxoase, moi, același volan gros, același bord cu Hyperscreen, cameră, îl vedem pe domnul cum stă cu mâinile în buzunar, evident, ecran și la pasager, USB-A, USB-C, suporturi de pahare, imitație de lemn, spațiu pare să aibă, e un model interesant, așa ca și calitate, eu vă spun în modul cel mai sincer, este la nivel de Mercedes chestia asta. Pentru că Mercedes a luat-o foarte mult în jos la capitolul materiale. Dar seamănă. Bine, mai are și zone unde e mai dar în principiu vrea să copieze Mercedes și reușește. Ăsta este un MG7 și spre bucuria mea nu este electric. Nu! Se asortează cu dunga de pe Adidasul meu, cu verdele acesta. Este un 2.0 turbo benzină, 265 de cai, 450 Nm, e kW puterea, da? 9 trepte automată, frâne roșii frumoase, anvelope Michelin, cameră 360, keyless la buton ca la modelele MG mai ieftine. Da, uite, benzină, tati. 92 RON unleaded, petrol and above, unleaded petrol and above only.
Interesant modul de a face rezervorul. Interesant. Bun, cred că are legătură cu designul exteriorului, pentru că e fix aici. Vedeți? Acest panou este ieșit și atunci trebuia să facă cumva să iasă gâtul ăla de la rezervor. Din spate mașina arată absolut demențial, avem guri de evacuare reale. 405 vine, 405 de aici înseamnă cuplul, evacuare cu flapsuri, buton de deschidere, o să-l deschidem imediat, și eleron similar cu Porsche Panamera. Deschidem haionul și da, este haion, nu este sedan în 3 volume, e fastback, notchback în 2 volume și jumătate, roată de rezervă cu subwoofer Bose, frumos, și anvelope Maxxis, anvelopă de rezervă Maxxis. Adică, da, punem Michelin, dar hai să nu punem peste tot Michelin. Hai să luăm loc la interior puțin, rapid, interior sportiv, USB-C-uri, cotieră, piele, scaune sport, așa arată bordul, un cockpit destul de sportiv, destul de interesant. Ce vreau să spun este că acest model se simte ca și calitate a fabricației puțin sub cele două electrice mari, că de-aia zice 7 și nu 9. Adică nu se dorește să fie la fel de premium sau nu-și dorește să fie la fel de premium. Ce am văzut la Cyberster și aici, avem aceste comenzi pe stil Audi la manete, deci clar au copiat de la Audi chestia asta. Dacă vreți deschizi ușa, tragi de mânerul ăsta, e destul de interesant. Memorii la scaune sport, imitație de... Nu, asta e piele, asta e imitație, asta e piele. Airbag, scaunele arată destul de sport. Mai trebuie să scape ei de fonturile astea chinezești care i-au consacrat. Loc pentru ochelari, o mașină interesantă. Nu se știe dacă MG7 va ajunge în România, deși eu cred că ar trebui să ajungă. Trophy Plus. Ar înlocui Passatul, fără probleme. Acum câteva minute s-a lansat și MG3, modelul de bază al producătorului britanico-chinez, dacă poți să spui așa. MG3 este un full hybrid ce va concura cu Toyota Yaris hibrid și Renault Clio E-Tech Hybrid. Avantajul acestei mașini probabil va fi prețul, dar va mai fi un avantaj faptul că are aproape 200 de cai putere și va fi destul de rapiduță. MG, farul cu LED, camere 360 de grade, jante pe 16, anvelope Kumho, avem discuri pe spate, evident, nu avem tamburi. Keyless-ul este exact ca la MG4, este un full hybrid și interiorul preia multe din elementele de design pe care le are MG4, volan, ecran, sistem de infotainment, schimbător de viteze, avem USB-A, despărțitor la suporturile de pahare, cotieră, da, deschisă, scaune interesante, decente așa, par ok, rămâne de văzut când va ajunge mașina asta în România, undeva la final de an, sau poate chiar mai devreme, să sperăm. Așa, ca și calitate pare ok. Dacă mașina asta ar fi fost termică, ar fi concurat cu Dacia Sandero. Eu zic că e un pic peste Sandero ca și calitate, un pic mai mult, nu chiar, e destul de solid construită. O să o vedem în România cât de curând. Acesta este noul IML6, Institutul de Medicină Legală 6. High Performance Sensing Unit. Da. Acesta nu s-a lansat în timp ce eu v-am arătat celelalte, nu se lansase în timp ce eu vă arătam celelalte modele. Este un model nou, concurează cu Mercedes E-Class, este full electric, LiDAR în față, camere peste tot. Deși este vopsită în culoarea asta, habar n-am. Eu presupun că vrea să ia locul lui E-Class ca și taxiul Germaniei. Cred că e gândită să fie mașină de taxi. Nu doar, dar cred că e gândită să fie mașină de taxi. Nu putem să vedem interiorul, se deschide prin NFC, avem și o cameră de Sentry ca la Tesla, că nu e, încep eu să zic, climatronic, deși doar vagurile au climatronic. Avem portul de încărcare aici, pe care nu avem voie să-l deschidem. Oricum, mașina nu poate fi deschisă, de aceea este... Cine îmi face, masaj? Plus... Relaxează-te un pic, că muncești prea mult. Plus Auto Show. Așa, Institutul de Medicină Legală 6. Bravo. IML. Așa, spatele tot de Aston Martin e și o cameră în spate. Asta vrea să înlocuiască taxiurile nemțești. Vedeți culoarea? Mi se pare tare ce fac chinezii și sunt chiar curios, acum că ca de la proprietar de Model 3 mie mi se pare că e concurentul exact de Model 3. Cu toate astea nu înțeleg, nu știu care e treaba cu ea, cum
cum e mașinuța asta. Păi nimeni nu știe. În Republica Moldova se vând deja IME-urile. Băi, ești nebun? Da, se vând deja, urmează. Nu știu dacă și la noi. Eu am niște informații, dar n-am voie să le divulg. Poate da, poate nu. O să ajungă și la noi. Full electrice, pe conducere autonomă, multe radare, multe sisteme de asistență. Da, am înțeles că sunt printre primele branduri din industria auto care au introdus treaba asta cu condusul autonom în China. Deja funcționează. Nu știu dacă o să funcționeze pe România, având în vedere că noi nu prea avem atâtea semnale luminoase pe stradă. Trebuie să învețe prioritatea de BMW la noi. Aia cred că e problema. Pe lângă asta am văzut că seamănă cu DBX-ul. Da, am zis și eu. Da. Am zis și eu. La Geneva, Lucid a adus 3 Air-uri și un Gravity. Dar acum vorbim despre Lucid Air, limuzina care a creat multe controverse, care a uimit, care surprinde. Cea de bază Pure e acolo, pleacă de la 84.000 de euro în Europa. Asta este o versiune intermediară Grand Touring, scrie și aici Grand Touring, 831 de cai putere, 839 de km autonomie VLTP, baterie mult prea mare, mult peste 100 de kW. Hai să vedem așa scurt, 2 camere, 1, 2 și cu asta se fac 3. Atunci când deschizi portbagajul se deschide cu totul. Ce mai avem? Emblema Grand Touring, interiorul o să vedem imediat cum este. Avem accesorii pentru această mașină, al 3-lea stop de frână și un interior spectaculos. Hai să vedem și partea frontală și după aceea o să luăm contact și cu restul mașinii. Partea frontală, aici avem niște prize de aer reale, faruri full LED adaptive, Matrix, cum vrei să le spui, și aici radarul frontal. O mașină spectaculoasă din toate punctele de vedere și cinste celor de la Lucid, pentru că sunt singurii care au pus astfel de reflectoare, astfel încât să fie ok de filmat mașinile. Da. Hai să vedem și interiorul. Interiorul este deosebit de spectaculos. Așa, deschizi, lemn, ceva textil, alcantara, piele și hai să vedem restul mașinii. Și cam asta este interiorul, un ecran aici, un ecran aici, un ecran aici, 34 de inci în total, arată într-un mare fel. Butoanele nu se simt mai scumpe decât la alte mașini. Există mașini care se simt mai scumpe la butoane. Nu mă refer ca întreg, dar mă refer la butoane. De aici controlez cam tot ce se întâmplă. Am mai văzut undeva aceste fonturi. Nu știu să zic unde, dar am mai văzut la alte mașini aceste fonturi. Temperatură, volum, moduri de rulare, ce openings poți să ai, portbagaj, capotă, să ai frunk, child lock, window lock, totul este la ecran. Se mișcă, ecranul se mișcă. Da, are feedback. Așa e făcut să fie. Vehicle connectivity, audio applications. Pare a fi o tabletă cu Android. Cred eu că intră. Ia să vedem. Da, mă, intră ecranul. Asta era. Uitasem. Avem ursulețul Lucid acolo. Spații de depozitare cât cuprinde, cotiera, care e destul de grea atunci când cade. Scaunele, parbrizul imens. Să sperăm că o să avem și noi la test această mașinuță, să o putem descoperi așa cum trebuie. Ușa este foarte ușoară pentru că are asistență și când o închizi la fel, e foarte ușoară. E ca o pană, light as a feather, cum ar zice unii. În spate, buzunar capitonat, așa deschizi ușa, spațiu cât cuprinde, ISOFIX, perdeluță în spate, scaune încălzite, spațiu de depozitare. Ai o grămadă de chestii în Lucid Air. De mult am vrut să văd unul. Foarte greu se deschide cotiera în spate și ski hatch. Că americanii se duc la ski sau la snowboard. Avem și Lucid Gravity lansat aici la noi. Deci odată este Air și odată este Gravity. Interesant nume. 3 echipări. Deci avem Pure, Grand Touring. Grand Touring este și ăsta și Sapphire, versiunea rapidă. Tot botul mașinii de aici, cu tot cu capotă, se deschide și ai un spațiu unde poți să stai. Este gândit să stai. Ai 2 scăunele acolo și poți să stai. Evident poți să folosești spațiul ăla și pe post de spațiu de stocare, dar cei de la Lucid ne-au arătat mai devreme, când nu filmam eu, cum se deschide acest frunk. Pe scurt, avem și Lucid Air Sapphire, versiunea de top 1360 de cai, cu oglinzi de carbon.
este încuiată. La interior avem scaune sport, mai mult Alcantara, dar cam la fel interiorul. Nu sunt mari diferențe. Eleronul, jantele nu mai sunt aerodinamice cum sunt acolo. Sunt jante de-a binelea, au nevoie de răcire. Aceste frâne mari, perforate, ventilate și ceramice. Jante pe 21, pe spate, pe 20 pe față. Eleronul din carbon. Asta este mașina. Aici avem un studiu de design de la Pininfarina. Pininfarina Foxtron. Studiu de design, cum vor ei să facă mașinile, cu LED-uri în față. We Move Dreams. Jante aerodinamice. Pininfarina. O camere în loc de oglinzi. Dacă vrei să deschizi mașina, o faci de aici. Foxtron. Să dăm un tur în jurul ei. Bridgestone Potenza. Și anvelope. Și în spate avem aceste display-uri. Și evident că avem pixeli destul de mari, pentru că ar fi destul de scump să pui un ecran bogat în pixeli, cu o rezoluție foarte bună. Evident, acesta este un prototip, un concept, spuneți cum vreți, studiu de design, dar are și interior și exterior. Hai să vedem în spate. Așa arată în spate și astea sunt materialele. Arată bine. Place că avem o cabină aerisită și în față, o să ne deschidă domnul. Thank you. Și în față avem ecran acolo, ecran central. Se vede că este construit manual, mai are câteva imperfecțiuni, dar aceasta este mașinuța. Am ajuns la standul Chimera, cum vreți să-i spuneți, care au adus lanciile astea de colecție, plus câteva modele noi de ale lor. Evo 38 sau Evo 37, că era O37 mașina, 037, nu știu dacă se numește 38 sau 37 mașina, dar este un omagiu adus celebrului model 037 care a câștigat campionatul mondial de raliuri. Cutie manuală, frumos, totul design retro, Pirelli Trofeo Air la anvelope, superb. Și mai sunt câteva modele, mai este acesta care a fost lansat astăzi, 38-ul, ăsta este 38-ul, ok, ce frumos este. Evident, Delta, O37, avem lanciile de Can-Am și asta este lancia de grupa C, lancia LC2 și asta de grupa 5, dar nu știu dacă a concurat și la Can-Am. Știu că a câștigat Nürburgring-ul într-un an, nu mai țin minte, 82 pe acolo. Și evident, O37 de grupa B, mașina care a câștigat campionatul mondial de raliuri. Deci acestea sunt Evo-urile 37 și modelul nou este 38. Nu vreau să știu cât costă. Nu vreau să știu cât milionul costă de euro. Ați vrut BYD, iată BYD Seal, modelul, să spunem, emblematic, Golful celor de la BYD. Un sedan electric, face 100 în 3,8 secunde, anvelope Continental, BYD design, camere 360, mânere ca la Land Rover și Range Rover, un spate spectaculos, demențial arată, dacă este să mă întrebați pe mine. O să vină și în România. Acum, uite unde are luminile de marșarier în spate acolo. O să vină și în România mai devreme sau mai târziu. Există niște informații conform cărora ajunge în România mai greu. Însă, cu aceste informații, până nu e nimic oficial, nici noi nu putem să divulgăm multe lucruri. Alcantara albastră, piele albastră. De fapt, pielea este turcoaz. Scaune sport, spații de depozitare, cotieră. Avem, dar în față mașina asta este foarte spectaculoasă. Ia să vedem dacă putem să mergem la interior. Scaune sport, turcoaz, volan subțire, comenzi normale, poți să umbli în sistemul de infotainment. Sistem de infotainment cu ecran foarte mare. Acum știu că poate au luat și de la Tesla ceva. Wireless charger, mare, spații de depozitare, schimbători de viteze, moduri de rulare, start-stop. Nu are start-stop, că e electrică, dar e butonul de start și butonul de stop. NFC pe cotieră, un interior mai mult decât spectaculos. Chiar sunt curios de părerea voastră despre toate mașinile astea. Și plafon panoramic. Evident că mașina are și portbagaj. Ia să vedem dacă putem deschide. Electric, destul de spațios,
fără probleme. Trebuia deschis de 2 ori ca la BMW. Ne arată și unde este bateria și avem chiar și un franc capitonat aici la BYD Seal. La standul BYD se află și Yangwang U8, care este un model lansat astăzi, a fost acoperit până acum. Este un mega SUV. Seamănă cu Land Rover, cu Toyota Land Cruiser cel mare. Și seamănă și cu Land Rover Defender un pic. Avem mașina este atât de mare și atât de lată încât are nevoie de lumini aici. Este un plug-in hybrid. Avem benzină pe partea asta. Asta este spectaculos. Cum este cu LED-urile aici. Roata de rezervă, camera ce este în roata de rezervă. Dacă vrei să deschizi portbagajul, deschizi foarte ușor. Și avem alcantara lemn piele. Podea falsă, 5 locuri momentan. Și avem posibilitate să rabatăm bancheta de aici. Dar nu o să facem asta acum. De aici deschis ușa manual, de aici deschis cu buton Evidence Platinum. Scaune electrice, Isofix, pernuțe, mult alcantara, ecrane întețiere, plăsuță, USB-A, USB-C, un ecran în spate, guri de ventilație, poți să modifici scaunul pasagerului dacă stai în spate. Are și soft close. Hai să vedem dacă putem să urcăm înăuntru. Și o plăsuță aici. S-au gândit la toate. Praguri să te poți urca ușor și ne urcăm înăuntru. Acest ecran nu este vizibil din orice unghi, trebuie să fii pasager ca să poți să-l vezi. Un ecran mare de infotainment aici. Easy access, suspension, camping mode, 2 wireless chargere cu 50 de W, moduri, spun că e avaria asta, suspensia pneumatică, diferențialul spate, avem un frigider, foarte drăguț, o cotieră refrigerată, cam așa arată volănașul, volănașul, Yangwang U8, mașină mega spectaculoasă. BYD Seal U și BYD Seal U plug-in hybrid este acolo. Asta s-a lansat versiunea plug-in hybrid, asta este versiunea electrică. Michelin Primacy, camere 360, seamănă puțin cu Seal-ul normal. Cam așa arată, destul de ok. Ăsta este omologat pentru Europa, multe modele de aici nu au fost încă omologate și au conectorii pentru China. Hai să vedem și interiorul repede. LED-uri frumoase. Ce părere aveți de BYD? NFC în oglindă, keyless, Infinity ca sistem de infotainment, de audio. Acestea sunt scaunele. Ce frumoase sunt. Tablou de bord digital, multe butoane pe volan, sistem de infotainment. Se vede că avem și sistem de purificare aer, wireless charger, schimbătorul de viteze, start-stop, cotieră, frumos. Mai spectaculos Seal-ul normal decât acest Seal U. Seal care înseamnă morsă sau focă. Cam acestea sunt mașinile. Build your dreams. BYD a devenit cea mai mare firmă de mașini electrice anul trecut. Tesla are cel mai vândut model electric. BYD are cele mai multe exemplare vândute din toate modelele, pentru că are multe. Dacă vă întrebați unde sunt ceilalți producători de Volkswagen, de Audi, de Mercedes, de europenii, nu sunt. Au venit chinezii, Dacia și Renault. Asta a rămas din salonul auto de la Geneva. Eu am filmat toată ziua, nu am mâncat nimic, nici dimineața, nici seara. Nu știu ce să mai fac, nu știu dacă să vă mai prezint ceva, nu mai am timp, de fapt trebuie să plec în câteva minute, că trebuie să prind avionul. Vă las cu Ferrari Daytona SP3, probabil ultima mașină cu adevărat analog de la Ferrari. Motor median V12, 835 de cai, tracțiune spate, cutie cu dublu ambreiaj, milioane de euro, păcat că e neagră. Vă mulțumesc pentru atenție, abonați-vă dacă vă place contentul meu. Fără să vă abonați, eu nu pot să ajung
în locuri de genul. Nu pot să filmez cu Wheeler Dealers, nu pot să conduc DeLorean, nu pot să vin la Geneva dacă voi nu mă susțineți. Vă mulțumesc că vă uitați, vă mulțumesc că vă susțineți. Hai să facem 100.000 mașini cu Luci Popa de la Geneva se încheie.